dă ăsta roșu la o parte. Hai, cu ce să închid? Nu se închide. Închide. Da, mă, până la ce? Nicolina, fii atent. Dă dracu geanta asta încoace, că nu știu. Să sperie, dă geanta asta încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi fac. Pisică! Pisică? Mai fii atent. Să mă liniște, să rog din suflet. Spune-mi ce face, spune-mi ce face acum. Taci, taci! Ce? Eu, Udrea, fii atent. Să te iau geanta. Nu iau și nu fac nimic. Stai! Nu mă mișc. Băi, oameni buni. E un tigru în fața că e tigru în fața lui liftului. Mă, nu mi-arde de glume, n-au zis că e un tigru în fața, este stăpiți la cap în gură cu interviul mamii voastre. Să nu fie așa glume proaste în gura care a avut gluma asta. Băi! E cineva? Cât de prost, bă, ce disperat după interviu. E cineva? Băi, cineva? Alo? Tirați-ai dracu cu glumele voastre proaste! Nicolina, ascultă-mă, încet. Nu se sperie, deci nu ies decât dacă cu ochii închiși. Ce crezi că să mergi? Tu stăm aici, hai să ieși, fii atentă, stai așa. Că tu ești... Mamă, și dau cărbăciși. Tu ești mai mic, eu sunt mai înaltă, îi țin eu aici în sus cu geanta. Dacă ești înainte, te duci tu înainte, uite așa și duci eu după tine. Uite așa, stai să ți Păi tu ce faci aici? Cu cine rămâi? Stai puțin. Lasă-mă, mă, că rămân eu cu el, mă, că... Stai, bine, ies încet, ies încet. Uite, țin eu geanta. Ies încet, încet. Nicolina, nu țipa. Nu țipa, taci. Ușor. Ies încet. Bravo, băiatul, bravo, bravo. Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Hei! Cineva la lift? Bravo, băiatul, bravo. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Bravo, băiatul. Băi! Alo! Băi, gata cu gluma, băi! Băi! Două ei de glumă, gata! Ce fac, Doamne, cu fața ăștia? Lasă-l, Doamne! Ce-am luat-o, mă? Lasă-l! De ce, mă, dați-l? Hai, pleacă! Tigru la ușa lui. Tigru, dracu, nu era pisică! Nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred așa ceva, deci nu pot să...
sunteți la Zmerița, totul a fost o farsă. Și ca să nu vă văd ferițele de la voi. Felicitări, totul a fost o farsă. Caterica asta. Felicitări. Ai fost la... Știți cum sunteți? Minunați! Sunteți colosal! Vă așteptați să și mor, nu? Tensiunea, cum stai cu tensiune? Bă, glumele astea nu se fac. În primul rând e animal sălbatic. Și ne-a gândit de asta să fiu un dobitoc. Poți să te uiți aici, ești la război. Bă, nu da, Gata, mea! Stai, Gata, mea! stai că era să fie... Nu mă, tu care mă respectai pe mine! Vrei să mă dai la